Bine ați venit la lansarea națională a lui Geely EX5. A trecut ceva timp de când nu am mai condus un Geely, dar iată că astăzi ne găsim în cel mai nou model al lor, unul full electric și unul destul de interesant din punctul meu de vedere. Și aici o să facem lucrurile un pic diferit, pentru că fiind vorba de o lansare națională unde nu am foarte mult timp singur cu mașina, va trebui să improvizăm puțin, iar clipul acesta va începe cu partea de condus, partea din mașină. Ulterior o să ne dăm jos, o să filmăm exterior, o să filmăm spațiul din cabină, partea de infotainment și așa mai departe, și o să vorbim despre multe alte detalii. Dar pentru că am prins mașina asta timp de mai am undeva la 40 de minute singur cu ea, am zis să începem cu partea de condus și nu o să fie toată partea exact așa ca atunci când vă fac eu clipuri complete aici pe canal, cu date de consum, cu mers pe DN, cu mers prin oraș, cu mers pe autostradă. O să mergem doar pe DN, pentru că atât ne permite traseul ales de organizatorii acestui test, dar o să încerc să vă descriu cât mai bine ceea ce simt. Este primul meu contact cu această mașină. Ce vedeți acum sunt primele minute de condus. Mă rog, am mai fost câteva minute din București până aici, suntem aproape de Snagov, în care am mers și nu am filmat, dar în rest ce o să vedeți sunt primele mele reacții de la bordul acestei mașini. Și înainte să începem, ca de obicei, rugămintea mea către voi este să dați un subscribe, să dați un like, să dați un share. Mă ajută foarte mult pe canal. Dacă vreți să deveniți membri ai canalului pentru beneficii exclusive sau să-l susțineți pur și simplu în continuare, pentru că dacă vă place ce face cineva, o publicație și așa mai departe, e important să-i susțineți, că trăim vremuri foarte, foarte grele. Puteți să o faceți prin convertirea la membership, da? Puteți să deveniți membri ai canalului. Și o chestie pe care o urăsc în momentul de față este faptul că nu știu de unde se dezactivează avertizarea la depășirea limitei de viteză. Am tot căutat să văd pe aici prin meniu, n-am găsit-o, o să mai încerc la destinație. Bun, deci înainte să începem, nu uitați de like, share, subscribe. Nu uitați să verificați secțiunea de descriere a acestui clip, pentru că acolo veți găsi și grupul de WhatsApp al meu cu voi, da, comunitatea cu și despre mașini. Avem peste 250 de membri acolo, vorbim despre tot felul de lucruri legate de industria auto în principal, dar în secundar și de alte zone care ne afectează viețile. Acolo ne dăm sfaturi unii celorlalți, vorbim de ce discounturi mai oferă un dealer sau altul și așa mai departe. Și gata, hai să vorbim despre noul Geely EX5. Și o să încep prin a vă spune ce este, chiar dacă nu sunt lângă mașina acum, și o să discutăm și la afară. Este un SUV de segment C. Are undeva la 4610 mm lungime, deci un pic peste 4,5 metri, și are un apartament de 2,75 m, iar cei de la Geely spun că asta oferă foarte mult spațiu la interior. Vom vedea când ne vom urca în spate. Este un crossover destinat, zic eu, oamenilor care vor o mașină bună la un preț bun, cu tehnologie nouă, pentru că mașina asta are niște tehnologii noi. Și în primul rând vreau să mă axez în partea asta a clipului pe modul în care se conduce. Și ce am observat de la plecare este faptul că, deși vorbim de o suspensie pasivă, vorbim de un setup foarte confortabil. Per total nu am simțit niciun fel de problemă nici în București, nici pe DN, dar ce-i drept, n-am dat de drumuri foarte rele. Asta rămâne să stabilim în momentul în care, într-adevăr, o să luăm mașina la un test mai lung, o să vorbim și de autonomie, pe diferite stiluri de mers și așa mai departe. Dar pe drumul pe care am mers eu până acum, mașina s-a descurcat foarte bine pe partea de suspensie. Încă o chestie interesantă pe care vreau să o menționez este poziția la condus. Eu mi-am reglat într-adevăr scaunul un pic mai sus ca să stau mai confortabil pe el. Scaunul are ajustare electrică, bineînțeles, și de fiecare dată când îl aranjezi, îți apare acest meniu care îți propune să salveze în memoria scaunelor poziția actuală. Ce am observat este faptul că poziția e destul de sus la volan, planșa de bord este destul de jos și tu vezi foarte bine în jurul tău. Asta înseamnă că o să ai o perspectivă foarte bună asupra drumului, o să poți să vezi foarte bine stânga-dreapta, geamurile sunt mari, deci ai o vedere foarte bună în jurul tău per total, și asta este, bineînțeles, un lucru bun. Încă o chestie cu care se laudă cei de la Geely pe EX5 este faptul că ai un head-up display impresionant, și chiar este. Are 13 inch în diagonală, are o rezoluție foarte bună, este color și îți arată pe el toate informațiile de care ai putea avea nevoie. De exemplu, cum stai pe bandă, da?
orientarea față de stânga-dreapta, îți arată limita de viteză, dacă ai cruise control-ul pornit, ce fel de cruise control ai, pentru că mașina asta are și cruise control adaptiv, dar și intelligent cruise control, îți arată destinația dacă ai navigația mașinii pornită, da, și instrucțiuni de navigare. Deci e un head-up display foarte interesant, dar atenție, ca foarte multe alte sisteme de genul acesta, nu funcționează foarte bine cu ochelari polarizați, cum am și eu în momentul ăsta pe ochi. Ochelari polarizați care te vor face să stai un pic cam așa ca să poți să vezi foarte bine ce e afișat pe acest sistem de cruise control. Mașina poate fi customizată foarte mult din punct de vedere al modului de rulare și aici vedeți că am intrat într-un meniu, un meniu care îți permite să reglezi foarte multe chestii la mașină, cum ar fi head-up display-ul, butoanele de shortcut de pe volan, da, multe alte setări, dar ai aici un meniu driver setup, da? Aici unde poți să alegi modurile de condus Eco, Comfort, Sport, poți să alegi cât de brutală să fie frânarea regenerativă. Eu o las de obicei pe auto. La fel poți să reglezi cât de sensibilă să fie pedala de frână. Deocamdată eu am ținut-o în modul confort și mi se pare un pic prea sensibilă și sunt curios dacă modul sport se schimbă sau cum se schimbă modul sport, dacă vine mai sensibilă sau mai puțin sensibilă. Din punctul meu de vedere pare mai puțin sensibilă, deci poți să te joci mai mult cu pedala de frână, ceea ce iarăși mi se pare un lucru foarte, foarte bun. Comfort braking înseamnă că mașina o să reducă cât de brutale sunt opririle în momentul în care folosești chestia asta. Avem și auto hold, hill descent control și așa mai departe. Deci avem multe moduri în care putem regla mașina asta și modul în care se comportă. Momentan, pe DN, mașina s-a comportat excelent, dar sunt foarte puține mașini care nu se comportă bine la ritmul ăsta de mers. Da, suntem pe un drum național, mergem cu 70-100 de km pe oră. N-ar trebui să aibă niciun fel de mașină probleme de genul acesta și aici avem un meniu foarte interesant pentru consumul de energie și poți să îl faci pe ultimii 50 de km sau pe ultimii 100 de km în funcție de nevoile tale. Ce este foarte enervant este acest sistem de avertizare la depășirea limitei de viteză, pentru că el, ca multe altele, folosește o cameră care e pusă aici, care citește semnele de circulație și ocazional citește semnele de la, nu știu, stații Ipeco, unde ai 5 km pe oră limita de viteză și mai devreme de asta a bipăit, mașina în continuare crede că are limită 5 km pe oră. Revenind la consum, uitați ce consum avem, 13,7 pe 100 de km. Și asta mi aduce în vedere faptul că nu v-am spus specificațiile tehnice ale acestei mașini. Păi, avem o singură configurație în România, un singur motor electric pe puntea față de 160 de kW, adică undeva la 218 cai putere, care, bineînțeles, propulsează doar roțile față, și avem și o baterie de 64 de kWh, care folosește tehnologie Blade de cea mai nouă generație. Probabil că ați auzit de tehnologia asta, deci este o baterie de tip LFP, care teoretic ar trebui să fie mult mai bună la rezistența împotriva incendiilor și ar trebui să ducă mai multe cicluri de încărcare. În același timp, haideți să facem și un test de accelerație. Acum o să ne pregătim să ieșim din localitate și o să facem un test să vedem cum accelerează mașina de la 70 la 100 de km pe oră cu talpa la fund. Nu fix în momentul ăsta, că avem aici o mașină de poliție. Dar după această mașină de poliție, hai să vedem. Deci, ieșim din Ciolpani, da, avem 70, talpă. 100. Nu e rău deloc pe reprize, o să mai frânez o dată la 70, o să facem un 70-110 și țineți cont de faptul că suntem în modul confort, da? 70, 80, 90, 100, 110. Da, hai să încercăm și modul sport, să vedem dacă se schimbă ceva. Mi s-a schimbat în mod cert ecranul sistemului instrumentarului de bord, care mi-a făcut o animație drăguță. Vedem 70, 80, 90, 100. Mare diferență nu e. Hai să vedem 90, 110, 90, 100, 110. Da, mașina se va descurca foarte bine în majoritatea situațiilor. Ce îmi place e că nu rupe aderența, chiar și în mersul mai normal, să spunem. Și îmi place acest shortcut pe care l-am pe ecran, care îți permite să treci prin diferitele moduri de condus. Mașina pare bine izolată fonic, nu o să pot să merg pe autostradă astăzi, pentru că traseul nostru e exclusiv pe DN,
dar în momentul în care o să luăm mașina la test, o să încerc să merg și pe autostradă, să vedem la 130 cum se comportă. Acum avem 130, dar nu suntem pe aceeași suprafață pe care testez eu mașinile în mod normal. Și atunci nu pot să vă spun cum se compară cu ele, nu pot să folosesc decibelmetrul, pentru că n-ar fi corect să testez mașina asta pe asfaltul de pe DN, celelalte mașini pe asfaltul de pe autostradă și să vă spun că asta are, nu știu, 50 de decibeli și pe autostradă ar avea 76 sau, mă rog. Ca să ai o comparație corectă între mașini, din punctul meu de vedere, și asta încerc să fac tot timpul în clipurile mele, ar trebui să le testezi în fix aceleași condiții, da? Adică dacă testezi mașinile la 130 pe autostradă, ar fi pe aceeași autostradă eventual și pe aceeași secțiune de drum, da, atât de disperat sunt cu privire la corectitudinea testelor mele, și acolo să îți dai seama mai exact când le compari între ele să fii pe fix în aceleași condiții, da? Să încerci să ai aceleași condiții, să-ți dai seama cât zgomot este în cabină. E recomandabil să fie și aceleași condiții atmosferice. De exemplu, dacă ești pe autostradă și plouă, s-ar putea să ai alte rezultate decât dacă ai fi pe autostradă și ai testa mașina fără ploaie, bineînțeles, pentru că ai zgomotul suplimentar adus în cabină de stropii de ploaie. Servodirecția este foarte ușoară și mașina, cât am condus-o prin parcare în București, mi s-a părut că e ușor de manevrat per total. Avem camere la 360 de grade care au o rezoluție foarte bună și la viteze mici am observat că mașina are acel sistem de avertizare atunci când schimbi banda. Un sistem care îți bagă în ecranul sistemului multimedia, îți bagă un indicator, folosește camerele mașinii și îți arată ce ai în unghiul mort. E ceva ce am văzut prima oară pe Hyundai Kia, am văzut ulterior și pe modelele Tesla, dar e un indicator aici care îți arată exact ce și cum se întâmplă pe lateralele mașinii. Îmi place că avem scaune încălzite și ventilate și pe căldura asta chiar o să le și pornesc, driver seat ventilation. Avem și masaj în scaune, ceea ce iarăși mi se pare foarte tare. E o mașină foarte bine dotată, dar în momentul ăsta nu știu prețurile. Per total însă cred că are o țintă de drum destul de bună. Nu știu nici ce suspensie are și hai să ne uităm puțin la consum, deși am cam făcut teste de accelerație. Să vedem ce consum avem acum, 14 kWh, având în vedere că avem o baterie de 64 de kWh. Asta înseamnă autonomie de undeva la 400 de km, 500, 400, undeva la 400 de km să spunem, în regimul ăsta de mers. Ceea ce s-ar putea să fie de ajuns. Probabil pe autostradă va urca consumul spre 20, asta înseamnă o autonomie undeva la 300 de km pe autostradă, iar în oraș nu m-aș hazarda să fac o estimare, pentru că Bucureștiul are un specific foarte interesant. Niciodată nu știi ce viteză medie o să scoți pe un test de consum, deși în ultima perioadă am avut undeva la 14 km pe oră medie de viteză. Mi-ar fi greu să estimez, dar aș spune că undeva între 14 și 18 cred că va avea consum în București. Asta înseamnă că la un consum de 18, să spunem cât estimez eu, ar trebui să ai o autonomie de undeva la 350 de km prin oraș. Problema este că, v-am spus, clipul ăsta are un alt specific, este făcut un pic pe drum. Nu știu momentan prețurile, urmează să le aflăm la prânz și nu știu toate specificațiile, cum ar fi puterea de încărcare. Știu că are 218 cai mașina, știu că are baterie de 64 de kWh, dar nu știu dacă e brut sau net. Știu că e posibil să aibă baterie LFP, dar nu sunt sigur. Deci stați cu mine aici să aflați toate aceste detalii imediat ce le aflăm și noi de la conferința de presă și între timp poate aflu și cum se dezactivează sistemul ăsta de avertizare la depășirea limitei de viteză și de avertizare la neatenție, că și ăsta mai scoate sunete ciudățele. A few hours later. Gata, s-a terminat și conferința de presă și am aflat câteva informații importante despre mașină. În primul rând, atunci când am vorbit mai devreme despre capacitatea bateriei, am avut informații greșite. Vedeți, asta se întâmplă dacă folosiți asistenții inteligenți din ziua de azi cu AI și așa mai departe. Eu am întrebat Gemini ce baterie are EX5 și mi-a zis 64 de kWh. Greșit. Mașina are o baterie cu capacitate totală de 60,22 de kWh, utilă de 58. Ceea ce înseamnă un spațiu destul de mic între ele, înseamnă că are un buffer destul de mic. Am mai aflat și faptul că bateria folosește tehnologie short blade, care este similară cu principiul de funcționare al bateriilor blade al celor de la
BYD. Ce face aceste baterii speciale? Faptul că sunt în primul rând cu tehnologie LFP și așa cum știți, tehnologia LFP le permite bateriilor sau producătorilor să facă mașini care să se aprindă mai greu. Știți, toți oamenii aia care comentează pe internet că, domnule, mașinile electrice iau foc și așa mai departe. Ei bine, cu bateriile LFP nu mai ai această problemă atât de pregnant. Chiar ne-au fost arătat un clip în care bateria era pătrunsă de vreo 8 cuie și ne arătau cât de puțin a crescut temperatura internă și că nu a luat foc. Mai mult decât atât, cei de la Geely spun că mașina se încarcă mult mai repede decât rivalii ei. Eu nu am fost neapărat convins, un timp de încărcare de la 10 la 80% de 28 de minute este în limită cu majoritatea producătorilor din segment. Concret, ai încărcare pe 11 kW pe curent alternativ, respectiv 100 de kW pe curent continuu. Ceea ce depinde foarte mult de curba de încărcare, ar putea fi de ajuns dacă curba de încărcare este menținută foarte sus pe parcursul procesului. Da? Și astea sunt cele mai importante informații. Da? Motorul folosește un computer foarte avansat care include 11 nuclee și care poate să facă foarte multe lucruri, dar puntea față este singura propulsată cu 217,6 cai, 218 cai puterea asta nimerit, 320 de Nm, 6,75 secunde până la 100. Hai să ne uităm la mașină un pic mai de aproape. Veți observa că designul exterior este foarte rotunjit, are foarte multe optimizări aerodinamice pentru a face mașina cât mai eficientă la toate tipurile de viteză, dar și silențioasă. Apropo de chestia asta, cei de la Geely ne-au spus că la 120 de km pe oră ar trebui să aibă undeva la 68 de decibeli zgomot resimțit în interior. Ceea ce rămâne de testat când o să avem și noi mașina la test pentru o perioadă mai lungă. Astăzi nu pot să vă arăt chestia asta. Cert este că mașina are un coeficient de rezistență la înaintare de 0,269, ceea ce este foarte bine pentru un SUV de dimensiunile astea. Și cum vă spuneam și la volan, mașina se înscrie în segmentul C. Are 4,61 m lungime și un ampatament de 2,75 m, ceea ce o pune în competiție cu mașini precum Volkswagen ID4, Skoda Enyaq, mașini precum Renault Scenic, dar toate evoluează în acest segment. Personal mi se pare că arată interesant, ai mai multe culori la dispoziție, bineînțeles, noi aici avem culoarea albă, asta am tras la sorți, farurile sunt cu tehnologie LED și pe fază scurtă și pe fază lungă, iar mașina vine cu sisteme de asistență de nivel 2+, are undeva la 16 sisteme de asistență active, cu avertizare la depășirea benzii, cu avertizare la ieșire din parcare, cu trafic din spate. Sunt foarte, foarte multe sisteme. Și ce e important de menționat pentru voi pe parte practică este faptul că sub capotă nu avem frunk. Asta e un pic de dezamăgire din punctul meu de vedere. Știu că sunt mulți dintre voi care vor așa ceva pe mașinile lor. Hai să mergem puțin și în spate. Apropo, mașina vine într-un singur nivel de echipare, acesta Max în România momentan. Mi s-a spus că în funcție de vânzări vor trebui să evalueze cât potențial e pe piață din România și e posibil să vină și alte niveluri de echipare. Dar mașina asta este prima produsă de Geely, care e un produs global. Știți că producătorii chinezi, și nu numai, chiar și producătorii europeni și americani, de foarte multe ori fac mașini targetate pe câte o anumită piață. Chinezii, în special, au mașini care se vând doar în piața lor domestică și e absolut normal să fie așa, pentru că piața chinezească are cel mai mare volum din lume. Ei bine, mașina asta este și va avea aceleași specificații pentru toate piețele pe care se va vinde și, din câte am înțeles, este primul produs de acest fel și este primul care folosește platforma electronică GEEA, care include AI, este o mașină cu Artificial Intelligence și ar trebui să aibă rezultate foarte bune pe partea asta. Ei ne-au spus că asistenții din mașină ar trebui să răspundă în 4 milisecunde, deci foarte rapid. Revenind la lucruri mai practice, mașina are stopuri cu LED și hai să deschidem puțin portbagajul. Ei ne-au spus că este cea mai practică mașină din segment. Aici avem 461 de litri de stocare în fix această poziție. Da? Avem o podea care are spațiu de depozitare aici de desubt, da? Și bancheta spate este fracționabilă 60-40. Avem prindere aici, da? Puncte de ancorare, aici avem spațiu suplimentar, aici avem difuzorul sistemului audio Flyme Sound. Flyme este practic numele sistemelor
multimedia de pe această mașină. Este un sistem dezvoltat complet nou de cei de la Geely. Iarăși aici avem punct de ancorare, o protecție pentru portbagaj și, vă spuneam, 460 de litri, iar dacă pliezi banchetele spate, o să ai undeva până la 1800 de litri de spațiu în mașină. Destul de mult pentru acest segment. Hai să vedem un build quality check. Aici avem un material moale la atingere, geamurile sunt destul de mari, nu o să ai senzație de claustrofobie în mașină. Aici avem un piano black foarte drăguț, aici avem piele sintetică, da, butonul pentru geam și iarăși Sigma Flaming Sound. Cam așa arată banchetele spate, sunt destul de inclinate spre spate și nu găsesc un buton de ajustare. Ia să vedem dacă pot de aici. Da. Pot fi ajustate într-o poziție mai ridicată să stai un pic mai confortabil. Două prinderi isofix, una aici, una pe partea cealaltă. Și un truc foarte interesant pe care îl are mașina asta la dispoziție este faptul că aici ai un sertar de 14 litri pentru stocare. Cool! Aici, pentru că vorbim de o platformă electrică dedicată, GEA, avem o podea complet plană, care înseamnă că vei avea mai mult spațiu pentru pasagerii din spate. Avem o gură de ventilație aici, la pachet cu două mufe, una USB-A, una USB-C și un spațiu de depozitare. Încă un truc mișto pe care îl face mașina asta este faptul că scaunele pot fi pliate la maxim aici în jos. Deci practic poți să ai o suprafață continuă de la șezutul șoferului, da, până în spate și la fel la pasager. La pasager trebuie să vă arăt încă o chestie interesantă. Hai să vă arăt acum până nu uit. Chiar e cool și am mai văzut-o și pe alte mașini. Respectiv faptul că acest scaun, puteți observa, că are funcție de relax. Deci se poate ridica această zonă, să poți să-ți întinzi picioarele la maxim și ai și aici prindere isofix pentru scaun de copii. Scaunele merită menționate pentru că sunt făcute dintr-o compoziție în 5 straturi pentru confortul pasagerilor. Sunt încălzite, ventilate și au și funcție de masaj. Au această siglă aici interesantă și, iarăși foarte interesant, au difuzoare în tetiere. Am mai văzut asta și pe alte mașini, dar aici difuzoarele chiar funcționează într-un fel unic. Am mai văzut asta pe Audi Q6, adică ele pot să îți redea prin aceste difuzoare informații legate de navigația mașinii, da, instrucțiuni step by step, sau dacă te sună cineva, poți să asculți convorbirea aici, să n-audă tot habitaclul ce vorbești, ceea ce mi se pare foarte ok. Hai să facem iarăși un build quality check. Aici avem un material tot așa moale pe partea superioară a panoului ușii, spațiu de depozitare destul de mult aici, iarăși materiale de calitate bună în această zonă și continuăm și cu torpedoul, destul de generos, da? Și aici poate puteți să observați sistemul de iluminare ambientală cu 256 de culori, care are diferite funcții, poate să respire, să danseze în același timp cu muzică și așa mai departe. Și aici avem niște tweetere integrate în bord, vedeți cum avem niște unde desenate aici foarte drăguțe. Și aici avem un material dur, aici avem un material moale, da? Separat de această linie. Materialul ăsta dur nu e neapărat cel mai prietenos, dar nu o să ai foarte mult contact cu el. Aici e un material mult mai ok din punctul ăsta de vedere. Deci pe materiale mașina nu stă rău deloc, dar nu știu dacă aș spune neapărat că este premium. De altfel, nici comunicarea nu dă brandul ca unul premium, asta fiind o poziție rezervată pentru mașinile de tip Lynk & Co, Zeekr, Volvo. Uitați cât spațiu avem aici la interior. Foarte mult. Deci avem spațiu la genunchi destul de mult. Scaunul este reglat în poziția mea confortabilă la condus. 1,84, uitați cât loc mai am aici, cât loc mai am aici. Și hai să vedem și la cap. Am spațiu fără niciun fel de problemă și observați și această trapă care, ce să vezi, se deschide și are și protecție solară. Și o să vă arăt în față cum se deschide. Deci, din punctul meu de vedere, foarte ok pe partea de spațiu mașina și s-a comunicat mult în sensul ăsta. Hai să vorbim și de planșa de bord, să încerc să reglez un pic volanul. Așa. Cam așa arată planșa de bord. Mie unul îmi dă foarte multe vibe-uri de Lynk & Co 02, care, spre ghinionul celor de la Geely, deși este tot al lor, este cel mai puternic rival pentru mașina asta din punctul meu de vedere. Parcă asta e un pic mai spațioasă, dar în mare sunt foarte comparabile. Vorbim de un ecran acolo de 15,4 inch, un ecran în spatele volanului pentru șofer de 10,2 inch și vă spuneam și de head-up display-ul de 13 inch. Hai să mergem și în față. Observați și mânerele, da? Bun, aici avem
iarăși materiale de aceeași calitate, butoanele pentru geamuri, chiar iarăși mi-aduc aminte de Link & Co. Nu se poate ignora această înfrățire a brandurilor. Și volanul nici nu mai zic, că mi-aduce aminte perfect de Link & Co. O să-mi dau scaunul mai în spate ca să pot să vorbesc mai bine cu voi. Și uitați, mi-a apărut acest indicator dacă vreau să salvez poziția scaunului automat. Așa, ecranul din spatele volanului poate să afișeze mai multe tipuri de informații. Iarăși am vibe-uri de Link & Co aici. Apeși pe butonul ăsta de pe volan și selectezi apoi ce informații vrei să fie arătate. Consum, mediu, multimedia și așa mai departe. Iar în partea din stânga, e controlată de butoanele astea din care poți să controlezi cruise controlul adaptiv și așa mai departe. Ai un buton de favorite aici și un buton de cancel. Da? Manetele pentru ștergătoare și pentru condus, iarăși mi-aduc aminte de Link & Co. În mare toată zona asta mi-aduce aminte de Link & Co. Aici, în spatele volanului, veți observa o cameră cu infraroșu care supraveghează fața în timp ce conduci. Ați auzit mai devreme cum face mașina în momentul în care ești la volan. Și cam așa arată. Hai să vorbim și de această zonă. Da? Bun, așa arată cheia. Simpatică, din punctul meu de vedere. Nu o să ai nevoie foarte mult de ea pentru că mașina are Comfort Access, se va descuia singură când te apropii. Încărcător de 15W pentru telefon și aici o zonă iarăși de depozitare. Din păcate doar zona asta este pentru încărcare și aici avem două suporturi de pahare cu un spațiu suplimentar pentru ceva de stocat aici foarte subțire. Aici iarăși avem o zonă foarte mare de depozitare, două porturi USB, unul USB-A și unul USB-C, da, și un power outlet. Și aici avem un buton masiv de volum, care mie îmi place foarte mult. Eu prefer butoanele fizice, mai ales când vine vorba de volumul sistemelor multimedia. Și are și altă funcție. Să spunem că ești în navigație, da? Cam asta e navigație. Dacă apeși pe buton, te duce pe Home și poți să reglezi wallpaper-ul acestui ecran. Acum, da, nu știu cât de utilă este funcția asta în mod necesar, dar mi-ar fi plăcut să pot să configurez shortcut-ul ăsta. De exemplu, să pot să apăs pe el și să mă ducă direct pe Home, fără să fie nevoie să reglez ecranul. Da? Să reglez wallpaper-ul. Acest ecran de 15,4 inch are o rezoluție bună, mai bună decât pe alte modele chinezești din punctul meu de vedere, și din partea de sus avem un meniu de scurtături din care poți să alegi modul de condus și să alegi aceste două tab-uri. Ia să vedem. I-am dat pe relaxation. Îi dăm 30 de minute și spune mi se lasă automat scaunul. Ok. Și acum mă relaxez. Interesant. E liniște, aerul pornit. Poți să stai aici să îți revii după o zi stresantă cum am eu azi. Sau poți să dai end. Mașina își revine în poziția inițială. Hai să vedem și cealaltă variantă pe care o aveam pe ecran, respectiv camping space. Aici intră mașina în modul camping. In the camping space, the vehicle will remain powered until the battery vehicle is below 20%. Și în momentul în care mașina ajunge la 20%, iese automat din modul camping. Asta e un avantaj al mașinilor electrice comparativ cu cele termice, că poți să le ții pornite dacă te duci în camping, la pădure și așa mai departe, și ai nevoie să ai energie, să ai aer condiționat și așa mai departe. La mașinile termice recente, motorul termic se va opri automat după un timp, trebuie să-l pornești din nou și așa mai departe. Cam asta înseamnă. Mai mult decât atât, mașina are și vehicle to load de 3,2 kW și mai are vehicle to vehicle. Poți să încarci altă mașină folosind bateria mașinii tale. Da, nu e o rată de încărcare foarte puternică, dar poți să ajuți pe cineva dacă rămâne în pană undeva, mai știu eu, cum dădeai odată benzină de la unul la altul. Bun, cam așa arată sistemul multimedia. Iarăși mie mi-aduce foarte mult aminte de Link & Co. V-am arătat scurtăturile. Îmi place că la scurtături aici avem poți să activezi repede încălzirea pasagerilor sau pasagerului sau a șoferului, sau la fel pentru masaj sau pentru răcire. Asta îmi place foarte mult și poți să editezi tu aici ce funcții ai la dispoziție. Aici în partea de jos ai o bară de scurtături, da, pentru aplicații. Ai aplicațiile mașinii. Mai mult decât atât, poți să-ți instalezi aplicații din acest store. Deocamdată sunt destul de puține, dar de exemplu poți să spui Spotify direct la bordul mașinii și mașina are conectivitate. Apropo de chestia asta,
Cei de la Geely ne-au spus că în momentul de față ei se preocupă și cu lansarea de sateliți pe orbită. Unul dintre venture-urile acestei companii, adică mașina are proprii sateliți în cer care îi permit să se orienteze cu GPS, să aibă conectivitate și așa mai departe. Asta este ceva ce foarte puține companii pot să facă. Geely, de altfel, este a noua, cea mai valoroasă companie sau al nouălea cel mai valoros grup auto din lume, după valoare, ceea ce este o performanță absolut genială, da? Și este unul dintre cele mai valoroase branduri în toate industriile din lume. Deci au crescut foarte mult. Ei, dacă nu știați, dețin Zeekr, dețin Volvo, dețin Lotus, Polestar, Smart și așa mai departe. Revenind la mașină, aici poți să configurezi tu ce pictograme să apară în primul rând și aici ai cele mai recent folosite aplicații, da? Aici ai meniul pentru mașină, de unde poți să modifici foarte multe lucruri. Dacă vrei să se audă sunetul cu surround, dacă vrei virtual venues, adică aici poți să ai un simulator care îți poate replica anumite condiții, da? Recording studio, music hall, opera house, concert, cum auzi pe sistemele de top, cum ar fi Bowers and Wilkins. Poți să reglezi dacă mașina face roll sau nu, când te oprești, poți să reglezi scaunele, da? Head-up display-ul și așa mai departe. Aici ai control pentru mașină, da? Foarte multe opțiuni din care poți să alegi. Aici pentru șofer, modul de condus, energy recovery, poți să setezi pe auto low, high, v-am mai spus și mai devreme, și cum să se simtă pedala de frână. Da, hill descent control, foarte multe opțiuni, inclusiv auto hold. Bravo că au auto hold. Aici ai meniul pentru lumini și pentru asistența șoferului. Poți să alegi între Intelligent Cruise Control, un sistem care te păstrează pe bandă, sau Adaptive Cruise Control, care păstrează doar distanța față de mașină din față. Poți să setezi mașina să adopte automat limitele de viteză, da? Poți să bifezi sau să debifezi chestia asta, lane keeping assist și așa mai departe. Eu încă nu am găsit unde poți să dezactivezi supravegherea feței șoferului. Presupun că o să găsesc chestia asta când o să am mașina pentru mai mult timp la dispoziție. Și mașina se bazează foarte mult și pe comenzi vocale. Da? Hai să vedem. Avem un buton aici. Turn off the AC. Ați văzut? Chiar a reacționat în 4 milisecunde. Hey, Geely. I am sorry, but I can't help you with that right now. Turn on the AC. I am learning this function. Please try again later. Turn on the AC. All right. Gata, ai dat drumul din nou. Deci foarte multe funcții. Hai să mai încercăm o chestie. What would you like me to find for you now? Open my window. All right. Foarte tare. Sorry. What would you like me to find for you now? Open the passenger window. Deci funcționează nu că bine. Foarte bine. Dar altfel vorbeam cu designerul șef de la Dacia care a lucrat mulți ani în China și îmi spunea că diferența între noi și chinezi este că la ei funcționează excelent comenzile vocale. Bun. Aici poți să alegi modurile de afișare a imaginii și așa mai departe, sunetul să reglezi și așa mai departe, conectivitatea mașinii și aici setările de mașină. Bun. Și v-am spus că vreau să vă mai arăt, de exemplu, cum se reglează trapa. Ia fiți atenți aici. Poți să o deschizi cât vrei tu. De aici. Deschizi protecția solară sau cât vrei tu să deschizi trapa. Bine, asta poți să faci la orice mașină aproape. În ziua de azi unele mașini nu-ți mai oferă protecție. Uitați că se actualizează și poziția aici pe ecran. Deci din partea asta, sincer, e foarte ok mașina pe partea asta. Ce nu e ok este faptul că nu avem Android Auto și Apple CarPlay disponibile. Dar probabil problema asta se va rezolva cu un update de soft. Mașina primește over-the-air updates, deci actualizări over-the-air fără niciun fel de problemă în viitor. Bun, și acum sunt absolut convins că veți fi curioși de prețurile pe care le va avea această mașină în România. Și tocmai mi-am dat seama că am spus eronat prețurile, pentru că v-am spus mai devreme, ea vine într-un singur nivel de echipare, acesta, Max.
V-am arătat cum se conduce, bine, foarte puțin. Am aflat între timp că mașina are suspensie pasivă, nu are amortizoare adaptive și că suspensia de pe spate este independentă, ceea ce este un lucru bun, dar pentru a-mi face o idee mai bună despre cum se conduce mașina asta, cum se descurcă pe parte de autonomie, cum se descurcă, ce consumai în oraș, ce consumai pe DN, ce consumai pe autostradă, va trebui să o luăm din nou la test pentru ceva mai, o disecare mai amănunțită în viitor. Acesta este doar un prim contact și, bineînțeles, la consumul pe care l-am acum, undeva la 14 aveam când am oprit aici la locația unde are loc evenimentul. Să spunem că are bateria 58 de kWh, dar ai undeva la 400 de kilometri maxim autonomie. Ceea ce nu e rău, nu e rău deloc. Ei spun 420 de km, dar iarăși vorbim doar de mersul pe DN. Bun, revenind la prețuri. Avem un singur nivel de echipare. Ăsta, tot ce poți să-ți alegi este culoarea. Noi aici avem un alb, dar mai sunt gri, vernil, sunt mai multe culori. Prețul este 42.990 de euro, fără rabla. Acum, dacă o să mai avem rabla sau nu, vom vedea. Cu rabla ar fi undeva la 35.000 de euro. Mult puțin, nu știu, îmi spuneți voi în comentarii, mașina vine cu 8 ani garanție, 160.000 de kilometri și în momentul de față Geely are 19 dealeri în România. Deci aprovizionarea n-ar trebui să fie o problemă, întreținerea n-ar trebui să fie o problemă, nu o să pot să vă spun aici toate sediile pe care le au în țară, sunt 19 și am înțeles că până la sfârșitul verii vor fi 22. Deci din punctul ăsta de vedere rețeaua crește, brandul în România are trend ascendent. Și nu numai în România, în toată lumea, v-am spus că este unul dintre cele mai valoroase branduri din lume, dar până la o concluzie finală trebuie să iau mașina, trebuie să merg cu ea ceva mai mult, să facem un test mai prelungit de consum, de autonomie, să vorbim despre suspensie, cum se comportă. Cât am mers eu cu ea, a fost super confortabilă și silențioasă, dar n-am supus-o la niște teste importante, nu relevante până acum. Am mers doar pe DN până la Ploiești și atât, adică nu e ceva relevant în momentul de față, dar cu siguranță pe viitor poate o să luăm și la un tur ceva mai lung să vedem cum negociem cu cei de la Geely. Da, cam asta e mașina, ăsta e un prim contact cu ea. Dacă mai aveți întrebări, lăsați-mi-le în secțiunea de comentarii de mai jos și până data viitoare, bineînțeles, nu uitați să vă hrăniți pasiunile și, bineînțeles, nu uitați să vă abonați la acest canal ca să-l susțineți în continuare. Ciao!